Salutare internet, salutare internațiune! Vine weekendul și nu știi la ce să te mai uiți? Am pregătit pentru voi 3 filme care s-ar putea să-ți placă. Eu sunt Andrei, tu ești la revizia de film și astea sunt recomandările mele pentru weekend. The Babadook. The Babadook este o experiență cinematografică înspăimântătoare și profundă, care se distinge de majoritatea filmelor de groază contemporane prin abordarea sa introspectivă și emoționantă. E un film care îți spune: hei, vrei să te sperii și să te întrebi dacă cumva umbra din colțul camerei tale are o intenție sinistră? Am exact ce trebuie. La nivelul poveștii, filmul explorează trauma și durerea unei mame, Amelia, interpretată magistral de Essie Davis, care se luptă să crească singură un fiu problematic, Samuel, jucat de Noah Wiseman. Intrarea în viața lor a unei creaturi supranaturale, Babadook, servește ca un simbol al durerii nerezolvate și a trăirilor traumatice care îi bântuie pe protagoniști. Ce îl face pe The Babadook remarcabil este faptul că regizorul, Jennifer Kent, nu se mulțumește doar să ofere scene de groază superficială, ci construiește o atmosferă tensionantă și înspăimântătoare prin intermediul unei relații materne complicate și a greutăților emoționale ale personajelor. Realizarea tehnică a filmului este de asemenea impresionantă, cu o imagine întunecată și opresivă și cu un design de sunet eficient care contribuie la crearea unei atmosfere înfricoșătoare, te face să te întrebi dacă sunetul pe care îl auzi este vântul sau începutul unei serii de evenimente supranaturale. Babadook însuși, o creație inspirată, combină elemente din mitologie și folclor pentru a adăuga o notă sinistră întregului film. Totuși, acest film nu este pentru toată lumea. Dacă sunteți în căutarea unui film de groază cu multe scene de acțiune sau jumpscare-uri, acesta s-ar putea să nu vă satisfacă. Însă, dacă apreciați un film care vă provoacă să gândiți și să simțiți, The Babadook este o alegere excelentă, pentru că te atacă la suflet. În încheiere, acesta este unul dintre acele filme rare care îmbină cu succes groaza psihologică cu o poveste profundă și emoționantă. E o capodoperă a geniului și merită cu siguranță atenția celor care sunt dispuși să se lase absorbiți de poveste și să reflecteze asupra temelor sale complexe. Ex Machina. Ex Machina este un film SF captivant și provocator care pune în discuție întrebări profunde despre inteligența artificială, conștiința și natura umană, toate înfășurate într-o poveste bine construită și plină de suspans. Filmul te trage într-o lume în care inteligența artificială e atât de avansată încât nu știi dacă să o invizi la o cafea sau să-i ceri sfaturi pentru a-ți repara laptopul. Filmul îl urmărește pe Caleb, un tânăr programator foarte curios, interpretat de Domhnall Gleeson, care este selectat pentru a participa la un experiment cu o androidă avansată numită Ava, jucată de Alicia Vikander. Oscar Isaac îl interpretează pe Nathan, misteriosul și carismaticul creator al Evei. Din momentul în care Caleb ajunge la reședința izolată a lui Nathan, tensiunea începe să crească, iar audiența este invitată să se întrebe cine este cu adevărat uman și cine este mașină. Pe partea tehnică, filmul este la fel de strălucitor ca un ceas elvețian. Coloana sonoră și imaginea sunt ca un smoothie bine făcut, armonioase, bine echilibrate și te lasă cu un gust plăcut. Designul Avei este remarcabil, combinând elemente de frumusețe și tehnologie într-o manieră care subliniază ambiguitatea dintre uman și non-uman. Android asta e atât de frumoasă încât îți vei dori să fie prietena ta, până când îți aduci aminte că e un robot de fapt și vei începe să te întrebi dacă să-i oferi un update la soft sau un buchet de flori. Unul dintre punctele forte ale filmului este abilitatea de a pune în discuție etica și moralitatea în dezvoltarea tehnologiei AI, fără a deveni didactic sau pretențios. În schimb, Ex Machina își respectă publicul, oferindu-i materiale de reflexie și discuții fără a dicta un răspuns clar sau simplist. Una peste alta, Ex Machina e un film care te face să râzi, să gândești și să-ți reevaluezi relația cu tehnologia, toate acestea fără să-ți dorești să-ți ascunzi laptopul sub pat noaptea. Este un must-see pentru cei care doresc să se distreze și să reflecteze în același timp, fără să fie nevoie să apeleze la un inginer pentru a-i descifra plotul. The Outfit. The Outfit este un thriller cu o atmosferă retro și o intrigă plină de răsturnări, care te transportă într-o lume misterioasă a anilor 50 și 60, unde costumele bine croite și vorbele subtile sunt la ordinea zilei. Este ca și cum Mad Men și James Bond ar fi avut un copil și l-ar fi crescut într-un atelier de croitorie.
E un thriller elegant care îți spune, da, avem o intrigă serioasă aici, dar hai să nu uităm să arătăm fabulos. Filmul îl are în centru pe Leonard, un croitor talentat, interpretat de Mark Rylance, care se trezește prins într-un joc periculos de spionaj și înșelăciune. Rylance reușește să aducă în rolul său o combinație de vulnerabilitate și inteligență, făcându-l pe Leonard un protagonist cu care te simți repede conectat și de partea căruia ești în fiecare moment. Zoe Kravitz și Johnny Flynn îl completează pe Rylance într-un mod care te face să te gândești că acesta ar putea avea o afacere de familie în industria spionajului. Vizual, The Outfit te trimite înapoi în timp într-un mod în care îți dă senzația că te-ai putea trezi în orice moment într-un episod din La Belle Époque, dar cu mai multe pistoale și mai puține petreceri cu șampanie. Una dintre marile realizări ale sale este capacitatea de a combina elementele unui film de spionaj clasic cu o dramă umană. Pe parcursul filmului te vei întreba cine este cu adevărat Leonard și ce se ascunde în spatele aparențelor, într-un mod care te ține cu sufletul la gură până la ultima scenă. În concluzie, The Outfit este o plăcută surpriză pentru cei care apreciază filmele cu o atmosferă retro și o poveste bine construită. Cu performanțe actoricești solide și o intrigă captivantă, este o opțiune excelentă pentru o seară de cinema în care vrei să te lași purtat într-o lume de spionaj, înșelăciune și stil. Este un film care îți oferă atât ceva de gândit, cât și ceva de savurat, fără să te încarce cu prea multe costume de epocă. Gata, flăcăi, astea au fost recomandările mele. Dacă încă nu le-ai văzut, dă-le o șansă că merită. Dacă le-ai văzut, intră la noi pe canal unde avem mai multe recomandări. Sigur găsești ceva pe gustul tău acolo. Până data viitoare, vă urez vizionare plăcută. Dacă vrei să ne susții, o poți face cu un like sau dislike, nu suntem orgolioși. Lăsați un comentariu random, scrieți orice, chiar și sau exhaustive, chiar ne ajută cu algoritmul ăla păcătos. Și dacă vreți să dați un share, să împărtășiți filmele astea și cu alții, ar fi nemaipomenit. Până data viitoare, eu vă las. Andreea? Gata. Ce role playing this place?